Exerciții de admirație de Marius Ghidel. Prin acceptarea a ceea ce vine din față fără să te opui, te unește cu el și nu greșești niciodată și ai toată siguranța că totul va fi bine. Când nu intervii, nu răspunzi, nu te împotrivești, nu ripostezi, nu ataci și nu te aperi, cedezi întotdeauna victoria și dreptatea ta celuilalt, atunci ești cu Domnul pe loc. Ce griji să-ți mai faci? Iubirea nu se impune, nu constrânge, nu pune condiții, nu verifică, nu învinuiește, nu reproșează și nu vrea nimic pentru sine. Ea dă doar libertate totală și eliberează. Cel care se supără și atacă, intervine și reacționează, luptă și se apără, nu are iubire și credință. Știe toată lumea. Lasă oamenii în pace. Iubirea nu pune condiții, este perfectă. Ea nu se atașează de nimic, nu are așteptări, nu constrânge, nu vrea să schimbe pe nimeni și nu este nemulțumită de nimic, nu luptă și nu se apără niciodată. Te lasă liber să fii ceea ce ești. Nu intervine, nu reproșează, nu critică, nu acuză, nu învinuiește, nu contează, nu răspunde, nu reacționează, nu se supără niciodată că nu are ce pierde, nu atacă la persoană și nu ia lucrurile personal. Când împărțim în bine și în rău, nu mai putem iubi, căci îl împărțim pe Dumnezeu în bucăți și asta nu se poate. Când aruncăm vina în afară, ne vedem diferiți și pe ceilalți adversari și dușmani ori concurenți și intrăm în luptă cu ei. Îl iubești și pe Dumnezeul plăcut și pe Dumnezeul neplăcut la fel, ca soarele care nu face diferențe și nu i-a spus niciodată pământului, îmi ești dator. Neplăcerile din față sunt tot el. Nu-l poți tăia în fragmente și să faci deosebiri sau să ai preferințe. Nu se poate. Ce-mi dă Dumnezeu acum îmi place și ce-mi dă Dumnezeu aici nu îmi place. Nu poți respinge nimic din ceea ce îți dă El și îți vine din față prin oameni pentru că îți trebuie. De aceea vine la tine. Nu oamenii îți fac rău, ci prin ei Domnul îți cade orgoliul și te desprinde de patim. Tot ce vine spre tine este perfect așa cum este, pentru că vine de la un Dumnezeu care pe toate le face perfecte, din dragoste, ca să ne salveze viața. De aceea nu te poți împotrivi și nu te poți revolta pentru nimic. Nu există decât acceptare fără comentarii și reacție. Nu te poți opune la nimic, pentru că vine de la El